În toate acestea ne ajută Sfinții. Sfinții consacrați deja prin faptele lor, prin viața lor și consacrați mai ales de Sfânta Biserică, care este Maica noastră duhovnicească, Maica noastră strămoșească, așa cum spunea și poetul neamului, Mihail Deminovici. Dar mai ales de rugăciunile și de ocrotirea pe care și Sfinții aleși de Dumnezeu, neconsacrați încă, printre care se numără și Părintele Arsenie Boca. Foarte mult ajutor aveți în această Sfântă Episcopie. Dovadă stau realizările nenumărate și atât de variate și de interesante, de diversificate pe care Preasfințitul Părinte, Gurie de Bunii Săi Preoți, pe care mă bucur să îi văd și să-i salut în lumina Învierii lui Hristos, mă cucernicesc în fața preacucernicilor lor, chiar dacă nouă mi se spune că suntem cuvioși. Sau după unii spun că nu mai suntem cuvioși, nici măcar cuvioși, că ne-am episcopat între timp. Deși suntem monaci și purtăm cu multă credință semnele acestea ale vieții monahale. Medania, Camilaca de Călugă, iar mitra atunci când o purtăm și semnele slujirii noastre, ale demnității noastre arhierești, ne aduc aminte de semnele opimirilor Mântuitorului Iisus Hristos, de cununa de schimb pe care Mântuitorul a purtat-o, chiar dacă mitra este împodobită cu atâtea icoane și cu atâtea pietre scumpe, când doar icoana Sfântului Ioan Bosco are, aceasta arată deopotrivă pe credincioșii pe care îi sunt încorporați bisericii și purtăm rugăciunile și cugetele